Yeah, yeah. Yeah, dau recturi suplimentare. Vă învăț cu banii ca vițurga în buzunare. Ei, yeah, sunt Mihai Bosez la vânătoare. Nu aveți unde fugi, vă băgați în tomberoane. Ei, 2021 încă încereți intervale. Las că am destui bani, vă dau și spitalizare. Ei, m-am driblat cu soarta, am dat gol preliminare. Fiara e pe zonă, fugiți că vă dau teroare. Ei, fiara, nu știți ce aveți în față, ei, fiara. Nu cred că scăpați cu viața, ei, fiara. Sunt sigur că o luați în gură. Nu știu dacă e vorba despre pum sau despre pulă, ei, fiara. Nu știți ce aveți în față, ei, fiara. Nu cred că scăpați cu viața, ei, fiara. Sunt sigur că o luați în gură. Nu știu dacă e vorba despre pum sau despre pulă, ei. Aha.